arată până la urmă niște realități, până la urmă niște intenții ale medicilor de a pleca în străinătate. Însă ce se întâmplă acolo, pe teren, când discutați față în față cu medicii? Medicii se plâng în general de condițiile care li se oferă în spitalele din România. În special se plâng de lipsa aparaturii sau lipsa accesului la aparatură, care este cumva un monopol a unor medici mai în vârstă, care uneori nu doresc să învețe pe cei tineri. Sunt și alții care doresc să învețe și fac asta cu dragă inimă, însă cred că și aici ar trebui să se schimbe puțin mentalitatea, pentru că dacă tinerii nu învață să lucreze cu aparatura, deși sunt capabili, nu va avea cine să lucreze cu ea. O altă problemă pe care o întâlnim foarte des este faptul că nu sunt suficient de bine plătiți și bineînțeles că nu poate România concura cu salariile din Germania sau Franța, însă cred că s-ar putea oferi niște salarii mult mai decente medicilor, mai ales că sunt atât de puțini și cred că bugetul statului ar suporta astfel de măriri salariale, precum s-au acordat și altor categorii sociale. Salariul poate fi până la urmă un motiv, așadar și medicii mai în vârstă se plâng de salariu, adică medici care deja au 10-15 ani de experiență sau doar cei începători? Da, și medicii mai în vârstă se plâng de salarii, însă se plâng și de o proastă organizare, care începe de mai sus. Problema este că nu au suficiente materiale cu care să lucreze, din nou aparatura care nu tot timpul le stă la dispoziție sau este monopolizată de anumiți medici. În altă ordine de idei, de lipsa organizării din spitale, a fluxului de muncă, care în țări precum Germania, Anglia sau țările scandinave este mult mai bun.